Bun găsit, prieteni, sunt Mihai Spanov cu un video despre site-ul Pecunio. Cine a fost înregistrat și a primit 20 de monete? Ca să le putem scoate aceste monete, trebuie să facem verificare pe acest site. Deci, când intrați în interior, cine a făcut verificare, acest un buton verde. Eu deja am făcut verificare și el a dispărut la mine. Deci, cum arată el? Așa ceva. Claim your free token. Deci ca să verificăm monetele gratis care le-am primit pentru a putea scoate. De unde eu asta am luat-o? Că trebuie să facem verificare. Uitați, pe 8 decembrie am primit un mesaj și tot nu aveam timp să fac un video. Unde scrie că trebuie de făcut verificarea. Când o să apar butonul acesta, eu câteva zile am intrat aici și azi am intrat și am văzut butonul și am făcut verificarea. Deci, când intrați în interior, cine a făcut înregistrare, trebuie să apăsați butonul acesta și să treceți doi pași legați de verificare. Deci, când apăsați butonul acela, apare inscripția aceasta. Introducere ce trebuie să faci. Scrie despre 2 step, 2 pași. Pentru asta, ca să porniți verificarea, apăsați butonul acesta, Get Started. Când apăsați pe el, apare primul pas, că trebuie să vă logați prin Facebook. Deci s-a făcut acest lucru pentru a evita folosirea mai multor conturi. Deci cine au mai multe conturi, pur și simplu nu o să primească monede. Și apăsați pe share, după ce vă apare pasul 2, unde trebuie să faceți unirea dublei autentificări. Așa mai spune, two-factor authentication. Eu deja am trecut, vedeți când am terminat pasul 2, mie mi-a scris așa cu succes că eu am făcut. Iar înainte de asta este încă un pas care eu nu l-am arătat ca să nu vedeți codul meu. Pur și simplu ca să intrați în cont. Deci este un QR code care trebuie scanat cu scannerul din telefon. Dar inițial trebuie să aveți instalat funcția aceasta de dublă autentificare. Și este o funcție care la fiecare 30 secunde dă un cod care trebuie să-l dovediți în 30 secunde să-l plasați, atunci vi se permite să faceți pasul următor. Dacă nu faceți, nu ajungeți la pasul acesta, când sunteți verificat. Atunci dispare acel buton care este la voi până n-ați făcut verificarea. Ce ne dă nouă verificarea aceasta? Deci, când am făcut înregistrarea, în septembrie, 30 septembrie, am plasat un video, deci cine și când a făcut? Salut, prieteni, sunt Mihai. Unde spuneam că se poate primi 30 de dolari gratis. Video a fost plasat 30 septembrie. În interior, acum monedele acestea sunt 60 de dolari deja. Au crescut practic două ori în preț monedele. Este criptomonetă care ia ca și Bitcoin, ca și altele crește în valoare. Puteți să o păstrați mai departe sau puteți să o vindeți. Cine a făcut verificarea? Cine n-a făcut, nu o să poată face acest pas. Deci cam aceasta a fost scopul. O să faceți vânzarea monedelor când o să permite. Când o să termine ICO, posibil. Pentru că s-a terminat. Și prin butonul acesta e draft. El până când încă nu funcționează. O să fie cu verde. S-au schimbat monedele. Deci încă noi bursa interioră, deci o să apară.
Cam atât ce am vrut să spun, numai bine.